Republica Cehă este o țară dezvoltată, cu o bogată cultură și istorie, cu identitate proprie și oameni cultivați. Constituie un partener credibil în relațiile comerciale, membru respectat în organizațiile internaționale și partener onorabil în comunitatea europeană. Este, de fapt, una dintre cele mai sigure țări din întreaga Europa, cu o populație de 10,6 milioane de locuitori. Se învecinează cu Germania la vest, Austria la sud, Slovacia la răsărit și Polonia la nord. La 28 octombrie 1918 s-a constituit statul independent cehoslovac, sub denumirea oficială de Republica Cehoslovacă. Regimul comunist instaurat după cel de-al doilea război mondial s-a prăbușit la sfârșitul anului 1989 prin mișcarea populară cunoscută sub numele de Revoluția de Catifea. La 1 ianuarie 1993, Cehoslovacia s-a divizat în Republica Cehă și Slovacia. Republica Cehă a devenit membră NATO în 1999, membra Uniunii Europene în 2004 și a aderat la spațiul Schengen în 2007. Țara are o economie dezvoltată cu venituri mari. Creșterea a fost condusă de exporturi către Uniunea Europeană, în special Germania, și de investițiile străine, combinată cu o revitalizare a cererii și pe plan intern. În anul 2004, PIB-ul era de aproximativ 106 miliarde de euro, iar în 2022 de 304 miliarde de euro. Salariile cetățenilor au crescut vertiginos, de la 550 de euro în 2004 la 1500 de euro în 2022. Cum am și menționat anterior, Cehia are o economie dezvoltată, iar asta în mare parte și datorită investițiilor străine directe. Acestea s-au majorat substanțial de la 45 de miliarde de euro în 2004 la 150 de miliarde de euro în 2022. Speranța de viață în 2004 era de aproximativ 72 de ani la bărbați și 79 de ani la femei. În 2022, speranța de viață a crescut la 76 de ani pentru bărbați și 82 de ani pentru femei. Cehii au fost chemați în iunie 2002 la vot pentru a se pronunța printr-un referendum ce pune problema aderării la Uniunea Europeană. Premierul de atunci, Vladimir Spidla, a pledat pentru o prezență masivă la urne și pentru un vot pozitiv, declarând că referendumul este de o importanță fără precedent în istoria țării. Și președintele Václav Klaus i-a chemat pe toți cehii în număr cât mai mare la urne, însă nu le-a cerut să voteze în vreun fel. În Cehia, întrebarea a fost asemănătoare cu cea din Finlanda, dar politicienii cehi au precizat că rezultatul referendumului va fi obligatoriu numai dacă este pozitiv. Și așa a fost. În calitate de stat membru al Uniunii Europene, Republica Cehă se pronunță în favoarea consolidării proiectului european, susține necesitatea continuării politicii de extindere a Uniunii, țintă majoră, și manifestă un interes aparte pentru parteneriatul estic și Balcanii de vest. Cehia, a doua cea mai bogată țară din Europa de Est, este considerată în mare parte un producător de automobile în Europa Centrală. Într-un an, acolo sunt produse 8.000 de autobuse, 1.246.000 de mașini și 1.000 de motociclete. Autoritățile duc o politică de reducere a numărului de muncitori străini. Dacă un imigrant dorește personal să se întoarcă în țara natală, îi se va plăti pentru călătorie și îi se va acorda încă 500 de euro. În Cehia, oamenilor le plac animalele, în special cele de companie. Pe străzi întâlnești foarte des persoane care își plimbă câinii, iar profesia de medic veterinar este una dintre cele mai venerate. Un alt lucru curios, atât localnicii cât și turiștii pot bea în siguranță apă de la robinet, deoarece acolo este destul de curată și sigură.